și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Filmează. Astăzi, oameni buni, suntem la Brawl Stars, băieți. Hai să dăm câteva meciuri. Episodul o să fie scurt, nu o să fie lung. Cred că o să avem doar un meci, pentru că am ceva teme de făcut și trebuie să le fac. V-am zis, nu o să fie lung, mai dăm un meci pentru că a durat doar câteva secunde. Vă dați și seama. Să începem! Doi în unu. Bă, dar mi-o dat-o, bă! Mai dăm un meci. Am observat la ea care... Poftim. Wow. Bun, băieți, aici o să închem acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!